Ok, am ajuns și la săgetători. Frumoși mei săgetători. Voi cei care aveți săgetătorul în casa 1 sau ascendent săgetător, dacă nu vă cunoașteți carta natală și nu știți decât că sunteți născuți în zodia săgetător, puteți să ascultați, poate într-un fel sau altul vă ajută aceste informații. La voi se activează axa serviciului um, și a sănătății, adică casa 6, casa a 12-a, pardon, aici, dacă eu am mică imaginea, casa 6, casa 12 și axa cunoașterii, casa 3 și casa 9, da. În ceea ce privește luna nouă din Taur, la voi vorbim despre casa a 6-a, unde se produce această lună nouă, adică o sămânță de intenție pe care tu o poți planta. Uh, pentru ce? Pentru a începe o nouă rutină, da? Este casa rutinei, o nouă rutină în legătură cu corpul tău, taurul înseamnă corpul, casa 6-a înseamnă uh, sănătatea noastră fizică, da? Îngrijirea corpului tău și alimentația, de ce nu? Bineînțeles, tot ce înseamnă îngrijirea corpului, alimentație, somn, hidratare și așa mai departe. Iar din punct de vedere al jobului, pentru că aici vorbim și despre job, în casa 6, putem vorbi de o intenție, o sămânță de intenție, pardon, de, pentru a găsi sau a căuta, intenția de căutare a unui nou job, unde poți aplica, hai să spunem, CV-uri, mergi la mai multe firme și ai intenția să-ți cauți un loc de muncă stabil aici, da, cu taurul, care să-ți aducă stabilitate și prosperitate, de ce nu? Bineînțeles că este doar intenția pe care trebuie să o depui în momentul de față, pentru că rezultatele le vei vedea peste 6 luni de zile. Adică peste 6 luni de zile poți să ai un nou job mai concret, mai stabil, mai abundent, de ce nu, dacă plantezi această sămânță de intenție în această perioadă. Această configurație nu se referă doar la momentul de lună nouă care a avut loc pe 27 aprilie, ci această configurație va fi uh, valabilă 15 zile, până pe 12 mai, mai exact. Um, Dacă ai deja un job, pentru că în casa 6 putem să vorbim de persoane care au deja un job, aici putem să vorbim despre un nou, o intenție, să zicem așa, pe care poți să o sămânță de intenție pe care poți să o plantezi, care să aibă legătură cu un nou program, o nouă rutină la job, da? Care poate să fie mult mai bună pentru tine sau să fie mai comodă pentru tine în timp. Poate acum nu simți vreo schimbare la job, însă dacă intenția ta este să ai o schimbare în program sau ceva de genul, vei vedea în timp că se poate, da? Se poate și te vei simți bine. Tensiunea, să spunem așa, vine din casa a 12-a, bineînțeles, diametral opus, unde o avem pe Lilith și unde avem semnul scorpionului sau energia scorpionică. Casa 12 este casa subconștientului sau inconștientului, dacă vrei, într-un fel sau altul. Lilith, aici, în casa inconștientului, te poate face, într-un fel sau altul, poate face să te simți dominat și constrâns, poți să ai frici inconștiente care trebuie eliberate sau eliminate, mai repede spus. Casa 12 fiind ultima ultima casă, putem să vorbim despre eliberare și eliminare, da? Eliberare, eliminare, cam tot aia cred că e.
Dacă intenția ta este sau poate fi să găsești acea stabilitate, da, cu taurul, întâi și întâi aș spune să fii realist și să valorezi, pentru că cu taurul trebuie să valorăm ceea ce avem în prezent, în momentul de față, zi de zi. Și apoi să vezi cum poate într-un mod inconștient, pentru că în casa 12 se află comportamentele noastre inconștiente, cum într-un mod inconștient mă autosabotez inducându-mi frici în legătură cu aoleu, n-am un job stabil, sau aoleu, nu găsesc un job, sau aoleu, nu știu ce alte aoleuri, da? Despre asta este vorba. Valorează ce ai și conștientizează într-un fel sau altul că poate singur te autosabotezi sau îți autosabotezi o certă stabilitate pe care deja o ai. Cu Marte se află în casa ta noua. Cu Marte în casa noua este cumva momentul să treci la acțiune. Poate chiar, de ce nu unii dintre voi să plecați din țară? Casa noua este o casă care se referă la călătorii în străinătate. Însă nu numai. Da? E vorba despre Marte. Marte înseamnă voința, înseamnă energia. Toată energia pe care o ai și voința pe care o ai activează-o în această perioadă sau oricum te vei simți activat, vrei, nu vrei, să faci ceva în exterior, e ca și cum, da? Însă, aici e vorba despre a acționa cu curaj către a căuta un alt sens, îmi vine să spun, în ceea ce privește, pentru că la tine are legătură cu jobul. E ca și cum trebuie să schimbi o rutină în viața ta, să ai intenția să schimbi o rutină din viața ta, acționând către o creștere, să-ți dorești ceva mai mult decât ai în momentul de față, nesaboteându-te, sau nu știu dacă e corect spus, da? Mă înțelegi? Pentru că aici, cu casa nouă, vorbim despre dorința de evoluție, da? De creștere. Este o casă de creștere. Așadar, Pluto, în cealaltă parte, îl avem aici. Pluto în casa ta a treia, în casa comunicării, în casa studiilor, să zicem așa, poate de la începutul anului sau nu neapărat de la începutul anului, de când a intrat în Vărsător, din noiembrie, cred mai exact, anul trecut, din noiembrie, probabil că te tot presează într-un fel sau altul să începi lucruri noi, studii noi, să faci cursuri noi, probabil, nu știu, aici e vorba despre Pluto cere schimbarea poveștii pe care ți-ai spus-o până acum. În casa 3, se află inclusiv felul în care noi gândim, povestea pe care ne-o spunem și pentru unii dintre voi poate fi o poveste foarte fixistă, ca și cum eu n-am noroc să plec în străinătate, sau eu n-am noroc să am un contract stabil, sau eu n-am noroc să, nu știu, să scap de toate, parcă zici că cineva îmi vrea rău, nu știu, habar n-am, sunt multe lucruri care se pot spune, însă Pluto aici în casa 3 e ca și cum tot te presează să rupi anumite paradigme pe care le conții, se află în tine, da? Și ideile fixiste, pentru că vărsătorul pe casa 3 poate fi o, o mentalitate fixistă, da? Ajutorul sau pozitivul din această configurație cu Pluto în vărsător în casa 3 la tine este retrogradarea lui Pluto. Pluto va retrograda începând cu 4 mai până undeva în octombrie, 5 luni de zile va retrograda și e ca și cum ai posibilitatea în aceste 5 luni de zile să revizuiești și să schimbi acele idei fixiste sau mentalitate fixistă cum că tu nu poți, nu ai, nu obții niciodată nimic serios. Da? Pe 12 mai avem lună plină în Scorpion, în această casă a inconștientului, unde din nou se poate activa
sau se pot activa anumite frici pe care le ai inconștiente, însă acele frici nu vor mai rămâne doar la nivel inconștient, da? Se vor pune în lumină într-un fel sau altul. Soarele din Taur va ilumina această minte inconștientă la tine, aceste frici inconștiente, să spunem așa. Și aici e vorba despre oportunitatea pe care o ai să poți vedea dacă într-adevăr acele frici sunt ale tale sau nu, da? Sau poate vin pur și simplu așa, pentru că te uiți prea mult la știri tragice, de exemplu, da? Sau povestea pe care tu ți-o spui aici în casa 3 are legătură cu casa 12, da? Deci, atenție, să ne auto-observăm. Insist să spun întotdeauna, hai să ne auto-observăm pe fiecare dintre noi să ne auto-observăm, să vedem, Doamne, ce se întâmplă în noi, da? Și aici e vorba despre a le depăși, pentru că aici e vorba despre eliberare. Când vorbim despre Scorpion, vorbim despre transformare, moarte, transformare, eliberare, da? Să te eliberezi, să depășești acele frici, inclusiv casa 12 ne poate vorbi despre terapie, în cazul în care nu poți sau nu reușești să le depășești singur, acele frici inconștiente, da? Așadar, poate fi o bună manieră în care să observi acele frici și să zici, ok, eu nu știu cum să scap de ele, mă duc la terapie, da? Bun. Pe 25 mai, Saturn va intra în semnul Berbecului, în casa ta a 5-a. Saturn întotdeauna vine cu seriozitate, vine cu responsabilitate, cere asta de la noi, da? Cu asumare. Casa 5 este casa creativității, a hobby-urilor, a copiilor, în cazul în care aveți copii, unii dintre voi, și a ego-ului, să nu uităm. În origine este casa leului, da? Ea aparține leului în origine. Și acolo, în casa 5 se află, într-un fel sau altul, ego-ul. Vorbind despre energia berbecului în casa a 5-a, putem să vorbim despre faptul că poate în ultima perioadă ai fost un pic mai arogant, mai narcisist, mai pentru tine, mai individualist, da? Mai idealist și visător, de ce nu? Pentru că aici avem și pe Neptun, fiind într-o zonă a creativității, toate aceste energii se îmbină între ele și poate că ne dă un aer de idealizare, visare, că o să facem creație, da, o să facem într-o zi aia, dar e doar la nivel de visare. Acum când Saturn pe 25 mai va intra în Berbec, va fi ca și cum vine să-ți arate ce ai creat într-un fel sau altul în viața ta până acum. Și într-un fel sau altul ți arată realitatea și te obligă să-ți asumi ceea ce tu ai creat până acum. Însă, ce cere Saturn pe termen lung, pentru că până pe 1 septembrie va sta în Berbec și apoi va retrograda din nou în Pești, aici vorbim despre câteva luni în care Saturn va încerca să nu va încerca, te va obliga să te responsabilizezi și să te compromiți cu ceea ce visezi, cu ceea ce faci și să acționezi cu berbecul aici. Nu poți să mai stai doar să zici o să fac peste un an, 2, 5, nu, aici Saturn va veni și va spune nu. Ajunge cât stai și zici că faci, dar nu mai faci. Pune una și fă. Da, cam asta e ceea ce vine, energia cu care vine Saturn în casa 5-a. Saturn te poate ajuta să materializezi multe dintre acele creații la care visezi, da? Inclusiv pentru cei care aveți hobby-uri, pentru că în casa 5-a se află ceea ce tot ce creăm, inclusiv din plăcere, da? Este o casă în care se creează din plăcere, nu putem să creăm din obligație. Aici facem lucruri cu plăcere. Și poate fi, pentru unii dintre voi, cu energia lui, energia berbecului, aici poate fi, nu știu, ori sunteți foarte buni
sportivi, poate fi, nu știu. Bă, ești foarte bun la alergat. Sau, nu știu, antrenor personal, fă-te, e un hobby de-al tău, sportul, da? Cu berbecul poate fi. Dar nu numai, pentru că aici putem să vorbim despre orice tip de creație. Poate ești foarte bun pictor sau faci, da, cu mâinile tale faci o grămadă de lucruri pe care niciodată nu le-ai arătat nimănui cumva, aș spune. Așadar, în loc să stai să mai visezi, cu Saturn folosește energia asta cu care te îmbibă într-un fel sau altul Saturn, energia de maturitate și de asumare și de responsabilitate și nu te mai lăsa doar nu-ți mai da voie doar să visezi cu ochii deschiși, ci treci la acțiune, berbecul, în casa 5, da? Autodisciplinează-te cu energia lui Saturn dacă vrei să construiești ceva pe termen lung. Da? Pe 27 mai avem lună nouă în Gemeni. Iar în ceea ce vă privește, Gemenii îi aveți în casa a 7-a, casa relațiilor și a parteneriatelor de tot felul. Putem să vorbim de relații de tot felul, nu doar relații de cuplu. O nouă sămânță de intenție pe care o poți planta în legătură cu zona relațiilor din viața ta, da? Care, bineînțeles, să aibă legătură cu ce? Cu echilibru, cu reciprocitatea. Casa 7 vorbește despre reciprocitate și echilibru, da? Acest echilibru poate fi în legătură cu acele relații sau cu relația actuală pe care o ai dacă ai o relație. În legătură cu contracte, Gemini se ocupă de contracte, de negocieri. Aici este un foarte bun moment de a începe niște negocieri, da? Începând cu data de, nu neapărat doar 27, pentru că efectul unei luni noi sau al unei luni pline, intenția o putem avea cu o săptămână înainte, o săptămână după și așa mai departe, da? Așadar, inclusiv cu o săptămână înainte, adică pe 22, să zicem, mai, poți începe să te gândești, în primul și în primul rând, Gemini înseamnă gândire, să pui cap la cap anumite informații care să te poată ajuta sau să cauți, de ce nu, informații în cazul în care vorbim despre un job sau pe care ți-l dorești, pentru că aici putem să vorbim despre plantează sămânța intenției de colaborare, asociere, contract semnat, negociere de contract sau renegociere de contract, cum se numește, nu știu, pentru că este o perioadă foarte benefică. Dacă vorbim despre faptul că nu ai un partener de viață, plantează intenția de a îndrăzni, într-un fel sau altul, să te deschizi, pentru că cu semnul Gemenilor vorbim aici despre o deschidere către a cunoaște lume. Pentru că dacă stai doar în zona ta, în euul tău, da? Casa 1 este eu cu mine, eu sunt, da? Eu aici stau singurică, cumva, și nu îndrăznesc să ies, să mă arăt, să socializez, este o casă de socializare, este un semn social. Plantează intenția să începi să socializezi, să cunoști persoane noi ca să poți să găsești, de ce nu, o persoană cu care să ai o relație. Acum, cei care aveți o relație, aici puteți să plantați sămânța atenție la deschiderea relațiilor. Poate unii dintre voi asta vă doriți, să aveți o relație deschisă. Se poate. Acum, intenția se poate. Vorbiți cu partenerul de viață, vedeți ce părere are și el, poate vreți să vă eliberați, nu să vă despărțiți, nu vorbim despre asta, este momentul de negociere în ce se întâmplă în relația noastră sau cu relația noastră. Putem să ne deschidem să fiu eu cel care plantez sămânța intenției de a fi deschis față de partenerul de viață, de a vorbi despre părerea pe care eu o am, care poate să ne schimbe
dinamica relației noastre. Să nu uităm, aici l-avem pe Uranus, care este în Taur, însă în acest an, în luna iulie mai exact, va trece, va face un mic pas în Gemeni, pentru că după aia se va întoarce în Taur, însă vine cu noutate, vine cu renovare, vine cu, e ca și turnul, da? Vine turnul în casa relațiilor tale. Ceva nou trebuie să se întâmple în ceea ce privește relațiile tale, începând probabil cu luna iulie. Mai exact ar putea să fie, însă acum este momentul de intenție. Plantează sămânța intenției în ceva ce tu vrei să schimbi în relația ta. Pentru că ai toate toate șansele ca peste 6 luni de zile să vezi niște rezultate wow în care tu să nici măcar să nu, în momentul de față n-ai cum să le vezi și n-ai cum să le conștientizezi. De aia este important ca la luna nouă să plantăm acea intenție de a face anumite lucruri care țin de zodia respectivă, de energia zodiei respective, unde ni se cere intenție. Da. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Mă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!